Unii mai controversați, alții mai puțin cunoscuți, sunt multe lucruri care se spun despre acești oameni, dar oare cine sunt ei? Salut, sunt Paul, iar în episodul de astăzi din iChronic aflăm cine sunt cei mai bogați 10 oameni din lume în momentul de față. Steve Ballmer, avere 97,1 miliarde de dolari. Steve Ballmer e în prezent patronul echipei de basket Los Angeles Clippers și e de asemenea fost CEO al Microsoft. În anul 2022, averea acestuia a fost estimată la aproape 100 de miliarde de dolari, făcându-l evident al 10-lea cel mai bogat om din lume. Warren Buffett, avere 103,6 miliarde de dolari. Dacă despre Ballmer nu ar fi atât de multe de spus, cu siguranță putem spune multe despre Warren Buffett. Acesta este un antreprenor, investitor și CEO al Berkshire Hathaway. Se spune despre el că este cel mai de succes investitor din lume, iar mulți traderi de pe bursă și nu numai îi urmăresc mișcările îndeaproape, întrucât nu pare să se înșele mai niciodată. Chiar dacă în ultimii ani a coborât câteva poziții, rămâne totuși destul de bogat cu cele peste 100 de miliarde de dolari ale sale. Și uite o chestie interesantă, chiar dacă are o avere impresionantă, Buffett încă trăiește în casa pe care și-a cumpărat-o de pe vremea când nici nu știa cum arată $1 miliard de dolari. Larry Ellison, avere 116,7 miliarde de dolari. Ellison este cofondatorul Oracle Corporation, al cărei companie a și fost CEO până în septembrie 2014. De-a lungul anilor, dat fiind faptul că Oracle a devenit o companie de foarte mare succes din zona tech, Ellison a ajuns să angajeze până în prezent aproximativ 136.000 de oameni, lucru care l-a și făcut să ajungă pe locul 8 în lista noastră. Sergey Brin, avere 119,3 miliarde de dolari. Pentru cine nu știe, Sergey Brin este cel care împreună cu Larry Page a fondat Google în 1998 într-un mic garaj din Statele Unite. Despre Google știm deja cât de sus a ajuns, nu ar fi atât de multe de zis, motiv pentru care este ușor de înțeles de ce Sergey Brin are o avere atât de mare. Larry Page, avere 123,7 miliarde de dolari. La fel precum Sergey, Page este celălalt cofondator al Google, motorul de căutare care în momentul de față pare că este cu mult peste competiție. Evident, Google deține multe alte lucruri, YouTube fiind un exemplu foarte bun, acesta fiind doar unul dintre motivele averii colosale pe care o au cei doi. Evident, Page nu e cu mult mai bogat decât Sergey, dar pare că și-a economisit banii puțin mai bine decât acesta. Bill Gates, avere 132,5 miliarde de dolari. Gates este fondatorul companiei Microsoft și a fost de fapt chiar pe primul loc pentru o bună perioadă de timp în trecut. Despre Gates se știe că a fondat în 1975 compania Microsoft alături de Paul Allen, companie care acum a devenit una dintre cele mai cunoscute și bogate din lume. Averea lui Gates a fost în permanentă creștere de la un an la altul, dar după ce a depășit 100 de miliarde a început să stagneze. Mark Zuckerberg, avere 136,8 miliarde de dolari. Știm deja că este fondatorul Facebook, probabil cea mai populară și valoroasă platformă de social media din lume, care chiar dacă în ultimii ani a început să nu mai aibă aceeași creștere și același succes ca pe vremuri, trebuie să avem în vedere că Facebook deține și alte companii, precum Instagram, care e de altfel foarte profitabil, făcându-l pe Zuckerberg al patrulea cel mai bogat om din lume. Bernard Arnault, avere 177,7 miliarde de dolari. Poate că nu la fel de popular precum Gates sau Zuckerberg, dar Arnault cu siguranță are o avere impresionantă, fiind CEO al LVMH, adică Louis Vuitton Moet Hennessy. Evident se înțelege din cele două branduri deja cu ce se ocupă. Louis Vuitton activează în domeniul fashion de lux, iar Moet Hennessy în domeniul șampaniei și al coniacului. Spre deosebire de concurența sa, Bernard a avut un salt uriaș în acest top în ultimii ani, ținând cont că în 2017, de exemplu, era pe locul 14, iar astăzi este pe locul 3 în topul celor mai bogați oameni din lume. Elon Musk, avere 190 de miliarde de dolari.
Născut în Africa de Sud, inginer canadiano-american de profesie, designer industrial și antreprenor tech, Elon Musk e cunoscut pentru multe, dar în special pentru stilul său excentric. De asemenea, el este cel care a fondat PayPal, Tesla, SpaceX, The Boring Company și Neuralink. Ca să înțelegem cât de mult a crescut averea lui Musk în ultimii 2 ani, trebuie doar să vedem că acum 2 ani, de exemplu, era pe locul 24 și într-un timp atât de scurt, averea lui s-a dublat. Asta și datorită creșterii prețului de stocuri Tesla. Jeff Bezos, avere 197,2 miliarde de dolari. Despre Bezos se știe că este fondator al companiei Amazon, unul dintre cele mai mari magazine online din lume, dacă nu cel mai mare. Inițial, Amazon a fost un simplu magazin online care vindea cărți, iar care la început chiar nu a avut deloc succes, dar iată cât de departe a ajuns datorită ambiției lui Bezos. Nu doar Elon Musk este cel care inovează, întrucât și Bezos are idei care doresc să inoveze în permanență, una dintre ele fiind livrările cu ajutorul dronei, idee care cu siguranță sună foarte interesantă pentru unii. De asemenea, despre Bezos putem spune că este primul om care a atins pragul de 100 de miliarde de dolari și cel mai probabil va fi și primul care va atinge pragul de 200 de miliarde de dolari, făcându-l cel mai bogat om din lume. Acesta a fost și topul celor mai bogați oameni din lume. Dacă îți dorești să fii și tu ca ei, abonează-te la iCronic pentru și mai multe informații interesante. Glumesc evident, dar cu siguranță un subscribe ne ajută. Dacă dorești să ne lași sugestii, te invit cu drag în secțiunea de comentarii. Cam atât și pentru acest episod, îți mulțumesc că l-ai urmărit și să ne revedem cu bine în următorul episod din iCronic.